regăsit la un episod de Brawl Stars. Sunt aici împreună cu Radu. Salut! Și astăzi o să jucăm ceva pe YouTube. De data asta, că vă dați seama că nu o să mai jucăm. Bă, o secundă. Ok, gata, am rezolvat, totul e bine. Radu, vezi că avem voie doar cu Larian 2. O să jucăm și 2 ori, nu? Da, da. Jucăm și 2 ori. De ce nu? Stai mă că-mi bag sugile. Până au mâine gadgetul ăsta. Hai că îi dăm bătaie. Băieți, nu știu cum o să-l bat, că nu prea mai jucat cu el. Bă, sunt lângă el. Nu mai Jesus. Deja? Bă, stai că nu-i bine. Să spuneți dacă v-a plăcut clipul trecut. Nu știu ce am făcut acolo, dar am făcut ceva. Ok, bag gerurile bune. Oh, yeah. Hai, băiețaș. Dar tu nu te pui cu mine. Col, bă. Col, mă, nu colet. Dar nu ne luăm același... Un alt schimb, te rog. Ba da. Martingel. Ok, boys. Al doilea meci, Radu are 1-0. Băi... Time for trouble. Doi 0, bă. Acum cu bă. Dar n-are hyperjump. Ok, frățiorii. Asta mă bate cu orice Brawl. Dar am cel mai bun schimb pe Bo. Ba da, eu măcar am schimb pe Bo, tu nu. Dacă că... E o idee acum a fost vezi că mâine îl vezi. Nu, nu că sunt. Mesiu? Când ăsta nu spune. Mă, Radu, ia vină tu puțin. Bă. Stai mă puțin, stai mă. Ce crezi, mă, că nu știu? Ce crezi că eu sunt prost?
Mai ales știu pe toate. Da. This will be gonna makes our strength. Cine te pune? Acum hai pe kit. Bă, eu nu l-am păchit, ai uitat. Jucam cu cel mai bun brawler. Ok, cred că și-l ia pe... Știți voi cine e, nu? Oh, nu, cu bomba. Că desfura de bomba, ești nebun. Skin-ul pe kit își va de bomba, dar nu explodează. Logic am Brawl Stars. Ok. Barabim, barabum. Mamă, barabim. Ok. Eu sunt cu Michael. Tu cu cine ești? Cu Nico. Nu văd că ești. Nu, e pe telefonul tău. Unde? Nu uite. Ia mă, lasă. Mamă, 3 chesturi acolo. Vezi că le iau eu. Miau. Bine, mă. Vlad, știi că înainte să de ce mai încep. Nu. Trebuia să ne prindem. Are super, bă. Bă. Bă, ți-e intens rău aici. Easy. Bătut. Ok, 2-2. 2-2. E 2-2. Da, știu. Asta e decisiva. Runda cu Shelly. Aici. La ce mă nu bag eu? Cel mai nou skin. Ho, hipercharge. Și asta... Și gata. Vezi că îi dau și o troll lui Radu? Dacă le fac să mă fac. Da, mă, da. Cu cât? 3-2. Ai 3 de aia. So get him. Hehehe. Bă, stai că l-are și el. Easy. Nu, bătut. Nu, Bă! nu are star power. Ba da, în Star Power. Da, dar la că la slay din contă. Da, tot vă fracționez. Ok, 3-2 pentru mine. Acum jucăm niște duo-uri, apoi o să schimbăm jocul, apoi... Da, Radu, o să schimbăm și jocuri. Nu schimbăm. Bine. Hai să dăm un duo, că episoade de 10 minute. Dai de Radu și te uite. Bine, 2 meci. Bă. Ok. Bă, nu PvP. Dă-i live. Așa. Și acum așa. Let's do this. Mai repede ne luăm cei mai bun brawler. And I'm champion.
Hai să facem miniere pentru astea. Da, băieții, Lori, ce mai vrei? Nu, bă. Bine, mă, 68 viață. Am scăpat cu 68 viață. Ok, hai pe el cricket. Hai pe cricket. Dar și la mine sună. Un col, ajută-l, un col. Da, a fost unul de troli al meu. Mă, tu te-ai de Radu? Mă, și eu de tine. Îmi zice. Ei, a murit. Dar nu l-am murit eu. Ba, nu. Good. Uitați, așa. Ok, hai, Lori. Degeaba. Am băieți. Ăștia. Bine, mă. Sper că nu fac degeaba meciul ăsta și că nu vă uitați la mine. Să știți că vă văd. Da, Alex, te văd. Te văd și pe Te văd tine, că n-ai dat Andrei. subscribe. Te văd și pe tine, Andrei. Te văd acolo când stai în pat. Stai în pat, în canapea, oriunde stai, eu te văd. Rip? Nu, și-au schimbat armele. Sau tu erai? Hai pe el primul. Dacă am văzut. Ok. Am murit ea paurul, ia repede. Acum fugi. Bine, mă, răducioi. Prea bun, ația. Bine. Dacă vreți să jucați cu noi, să știți că Ne găsiți... ne găsiți în clubul Boshi. Stai mă puțin că eu nu sunt clubul Boshi acum. Păi intră. Păi cu 5.000 de trofee și eu n-am. Am 3.000. Atunci e bine. Bă, creează pe... Trebuie 20 de minute ca să intri. Ok. Așa și ai tu bani să creezi? Nu. Am 176. Hai să intrăm. Bă. Hai la bombardieri. Hai să... Abonați. Abonați. Gata. Îi dăm search. Da, trebuie să creăm noi un club. Să știți, mâine Cred că o să creăm... Mâine. Mâine o să creăm un club. o să creăm un club. Se numește abonații și doar abonații au voie. Doar abonații. Nimeni nu mai are voie. Doar abonații. Da? Să se știe. Ai auzit, Alex? Doar abonații. Și Andrei. Cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dați un like și subscribe. Și hai, la revedere! La revedere!